Like, mă numesc eu, Glen. Hai că Ionuț. Așa. Hai să ne uităm la acest clip de groază. Goblin. Hai să ne uităm. Autorităților. Dar nu este întotdeauna cazul. Sau cel puțin odată nu a fost cazul, pentru că în Așa. Așa. Așa de la început. supranaturalul pare deseori să primească o mică doză de scepticism din partea autorităților. Dar nu este întotdeauna cazul, sau cel puțin odată nu a fost cazul, pentru că în Spania anilor 1930, poliția, armata și presa internațională au fost toate convocate ca răspuns la presupusa voce a unui spirituș care trăia într-o sobă a unei case. Sobă? Casă? Oh my god! Ce cu prostia asta de sobă și casă? La sfârșitul lui noiembrie 1934, familia Palazon din Zaragoza, Spania, a început să audă o voce gemută care îi striga din interiorul apartamentului lor. Servitoarea familiei, Pascuala Alcoșer, a fost prima care a interacționat cu ea când a întins mâna spre aragaz și a auzit o voce spunând: "Mă rănești." Pascuala a stins luminile și a fugit din cameră, iar vocea a strigat: "Lumină, lumină, nu văd nimic." La acea dată, familia a început să audă pentru prima dată țipete ciudate, râsete și voci care păreau să vină din pereții bucătăriei lor, în special de la sobă sau de la coșul de fum. Era vorba despre o voce despre care familia Palazon spunea că este demonică. Coșul de fum se conecta la multe alte unități din clădire înainte de a ieși pe acoperiș, așa că logica era că trebuie să fi venit de la cineva din clădire. Acoperișul în sine era mai înalt decât oricare din jurul lui și prea izolat pentru a fi accesat cu ușurință de cineva. Vocea misterioasă nu era doar în capul familiei Palazon. Când soții au cerut ajutorul vecinilor lor, aceștia au spus că auzeau și ei vocea în casa lor. Încet, încet, vestea s-a răspândit și foarte multe familii au experimentat aceeași întâmplare ciudată în casa lor, și anume vocea care venea din sobă. Părerile erau împărțite. Unii credeau că sunetele sunt un fel de farsă, în timp ce alții credeau cu adevărat că vocea este de origine supranaturală și au început să se gândească la un duende. Termenul duende se traduce aproximativ prin elf sau spiriduș. Aceste ființe provin din folclorul latino-american, prezente în aproape toate mitologiile lumii. Spiritușii sunt spirite naturale care pot avea o serie de trăsături sau semnificații, de la binevoitori sau răutăcioși în funcție de poveste. Însă în cazul de față, se pare că așa zisul spiriduș era un personaj negativ pentru că teroriza oameni. Toată strada știa de vocea care venea de la presupusul spiriduș de sobă, iar interesul local pentru această casă a început să crească. Privitori curioși se înghesuiau în afara casei pentru a încerca să prindă un fragment din conversația spiridușului, iar familia Palazon era disperată și nu știa ce să facă. Palazon? La o lună de când vocea a apărut, se spunea că începuse să pună și să răspundă la întrebări și era deosebit de interesată de tânăra servitoare a familiei Palazon, Pascuala Alcoșer. Uneori vocea îi striga numele și râdea maniac. Băleu! Mamă, băieți nebun! Ce m-a speriat! Ce urât! Ce urât! Reclama mătii. Apesc un bec.